Hai deodată, mami, ești gata? Am avut de lucru cu poezia și o vedea la grădiniță ce va fi. Vreau să-mi iau un Panamera, să mă pierd ușor în noapte. Suntem la serbare, ne așteaptă Cezar. Seamănă cu Superman. Însă că nu vrea să stea cu toată lumea acolo. Stai tu în locul lui Cezar, da? La serbare. E bun, e bun și bronzul. Bună ziua. Aria diploma e a ta. Asta e bine când ai doi copii, pentru că măcar unul salvează onoarea familiei. Numărul 1, pe glob. Dar grădinița nu s-a terminat, urmează grădinița de vară. Yes, yes, yes. Bună ziua și bine v-am găsit la un nou vlog. Am revenit în forță cu vloguri pentru că am lipsit. Deci nu am filmat cam, cred că vreo 10 zile, 2 săptămâni, nu, mami? Am fost bolnavi, uite, încă mai am un pic. A fost Cezar bolnav, după cum ați văzut în vlog. A fost și Aria după aceea, am fost și eu și cred că și tati un pic, dar nu atât de grav. Așa că ne-a luat pe toți pe rând. Dar acum ne-am revenit. Mergem să-l ducem pe Cezar la grădini, bă, te palmă, mami. Vineți și astăzi Cezar are serbarea. Îl voi duce la grădiniță, mă voi întoarce acasă, voi sta cu Aria, vedem ce vom face. Iar la ora 5 de seara avem serbarea oficial. Primul an de grădiniță se termină, dar după aia începe școala de vară. Nu, mami? Ești pregătit? Stați cu noi să vedeți de seara ce costum are Cezar, ce personaj este el și cum o să fie. Ce mașină ți-ai luat tu la grădiniță? Lambo. Dar o ține în dulăpior. Nu se joacă cu ea, dar îi place foarte mult să-și ia o jucărie cu el, să știe că e acolo jucăria cu el. Îl susține moral, nu? Hai să mergem! Ce-am prins, mami? Trenul. Am prins trenul, a? Stă mult? A trecut trenul. Și acum mai stăm. Mai stăm un pic până se face alb, nu? Lumina albă, trecem la lumina albă. La lumina roșie stăm. Gata, mami, am ajuns și la grădiniță. Ești pregătit de nouă zi de grădini? Bravo, mami, hai să mergem. Gata, l-am lăsat și pe Cezar la grădiniță. Acum mă voi duce acasă, deoarece tati a rămas singur cu Aria. Am înțeles că vrea să facă un pic de curățenie. Și apoi vedem ce facem. Dar hai să vedem ce fac tati cu Aria acasă, singurei. Au făcut curat, n-au făcut curat? Hai să-i vedem. Bună ziua! Hola, con tutti! Noi am luat puțin curat, mami. Și după aia, pitica a mâncat. Vreau să mănânce. Hai, pitica, uite, să mai dau cu aspirator pe aici, da? Ia, și uite. Pe urmă trebuie să fac sieta, să mă duc puțin la muncă și să vin la serbare. Da, avem serbare. Ia, uite, om, om, om. Bine, om, bine, om. Tati, bagă turbo. Tinerul și-a terminat sectorul, a băgat și la spălat. N-ai vrut să-ți mergi aici? Am băgat rufele la spălat. Bravo! Că nu se filmează în vlog. Bravo! Fac eu tot! Fac eu tot! Da, soțul meu este foarte implicat în treburile casnice. Mă ajută mult și ne ajută mult. Dar fi toți soții așa, am avea o viață mult mai ușoară noi femeile, nu, tati? E, mă ridic acum, nu vă gândesc. Îmi dă calde așa, nu, de îmi dă calde de vlog. Nu e adevărat, chiar face. Chiar eu, uite, și îl iubesc mult. Uite ce mă iubește, da. Pică, mă ia prin picior. Mă iubește, uite, pe mine. Să am și un power meu. Ce mă iubește asta mică. Iubește-mă, fată, și pe mine tare, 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 dar tare, așa cum mă strângi tu, tare, tare. Te iubește, tati, enorm. Ce faci, tati? Pe unde ești? Am luat gunoiul și... Mult să spăl mașinile în pijamale. Ce credeți? Voi ați mai spălat vreodată mașini în pijamale? Cum așa te duci? Da, mă. Ce crezi, că te mint? Dar n-am buzunare la ușa. Să bag banii și cheie, da? Uite, Aria, tati se duce... Hotel, scrie de la scot, am o repede mașinile. Tati se duce în pijamale, atențiune. Ați bine, mă, nici nu zici că-s pijamale, nu știe lumea. Be right back. Tati s-a dus să spele mașina în pijamale. Am uitat să iau gunoiul, ce credeți? M-am întors. Dacă-l vedeți, îi spuneți că-s pijamale. M-am mutat la pantaloni, tăci, wow! Cum ai reușit? Să-i spumă.
Mamă, dar cotețul vostru, Cezar mi-a zis ieri, că tate, și cât de mult dar efortul. Mm-hmm. Mamă, deci au parcat golanii ăștia la locul de joacă sub niște tei și închipuiți-vă tei pe lăbile de la picioare la toți, uite așa, pe peste tot pe acolo. Deci erau la flori de tei. Da, știu că am fost la locul de joacă și era numai tei pe jos și a luat Cezar pe tălpi și efectiv zici că a luat cu mâna și a pus tei în mașină așa. Nu, tati? Ce vorbim? Așa arăta. O bașo la un duș la muncă, frate! La muncă! După muncă, altă muncă! După muncă, altă muncă! Am plecat la muncă, bușilor, ne vedem mai târziu sau cred că ne vedem direct la grădi, la serbare, v-am țucat! Da, așa e, tati, o să te așteptăm la serbare direct la grădi, ne vedem, la 5 fără să fie acolo. Da, da, promit că nu-mi târzi. Așa? 5 fără sunt acolo. O să te caute Cezar cu privirea, nu o să-și găsească locul până nu te vede acolo. Mânzul meu, mă caută unită, timide. Dar vin la plecoată cu voi, mă, când plecați voi de la Euforie, să ne încadrăm acolo. Mm-hmm. Da, ne auzim, comunicăm. Hai de odată, mami, ești gata? Ai venit! Am venit! Am fost la muncă, m-a tot durere de căpățână, că sunt un schel și două zile mă ia eu. Și mergem la serbare, la Pisache, are acum burucul Didi, că a fost puțin show. Ești ready? Uite, trebuie să-mi iau încărcătorul, trebuie să iau lui Cezar niște schimburi și stai un pic, revin. Am luat costumașul pentru că el la grădiniță este crai. Am avut de lucru cu poezia, dar a și fost bolnav. La grădiniță a lipsit 2 săptămâni, nu a făcut repetiția la grădiniță, a fost doar acum zilele astea. Acasă, la fel, pentru că a fost bolnav, nu prea a vrut să repete poezia, dar cât am repetat-o, el a învățat-o ceva, dar nu vrea să o spună. Așa că o să vedem la grădiniță cum o să fie. Important este măcar să-și ia costumul pe el dacă nu vrea să zică poezia, coroana și cu mantia asta. Și o vedea la grădiniță ce va fi. Ce faci, mami? Ești pregătită pentru sărbare? Gata. Gata? Cine te-a supărat? Cine te-a supărat? Bună, Didi! Mergem la serbare! Mergem la serbare! Mergem! Hai, mașină! Râdea Aria de tine că i-am zis, ai pe mami acasă? Da! Băi, ce ziceai tu, mă, că eu ce râde? Ziceai că Cezar nu știe poezia, dar eu am repetat cu el, o să vedeți cum o să facă. Vreau să-mi iau un Panamera, să-l noaptea ca Pantera. Asta e poezia lui. Asta e poezia de serbare. Să mă pierd ușor în noapte, o cad din pușcă mitraliera. Haideți, guys. Mergem la serbare, ne așteaptă Cezar. Aici e costumul, să-l luăm. Haide, pitico. Nu ți ridică fustița. Mami, e gypsy strile. Mi-o ridică vântul. Haideți să vedem ce face diliul. Adică diliul este un apelativ gen pisoiul. Știți ce zic? Să vedem ce face pisoiul. Ne așteaptă așa fusticit. Revenim cu imagini de la festivitate. Hola. Motanule! Ce zici, mă? Hai să te schimbi, mami, să-ți am luat niște haine mai reduse la culoare, să vadă frumos pe sub pelerină, vrei? Nu se formă cu Didi, ți-a promis Didi că vine la tine. A venit și Didi, a venit toată gașca. Mamă, pizule, ce bine-ți stă așa? Ia uite, are Cezar coroană. Wow, deci nu o pot să cred. Mai sunt băieții crai, nu? Mai sunt băieții crai, tati. Mamă, ce tare ești. Bravo, tati. Ia uite, tati, aici 3, 2, 1, face magie. Wow. 3, 2, 1, face crai. Mamă, deci nu pot să cred. Ia uite, tati. Wow. Yay! Wow! Ia uite ce pelerin are, a? Seamănă cu Superman. Să că nu vrea să stea cu toată lumea acolo. Azi că nu vrea să stea așa. Ce s-a supărat? Are foarte multe emoții și nu vrea să participe la
sărbare. Te-ai plictisit? Tu n-ai participat la nimic, cum te-ai plictisit? Stai tu în locul lui Cezar, da? La sărbare. E bun, e, e bun și bronzul. Păi de ce? Vezi că premiul tău e aria, da? Diplomatoloare o să vedeți. Știi că eu nu sunt supărat pe tine că n-ai participat la sărbare. Dar vrei să știi. Da, după mă. Camuș. E urât. Vrei să spui? Cine-i la tine acolo? A, da, puțin. Da, da. Da. Hai, că vine de-aia. Cine-i la tine? Ia zice-ți aici. Bună ziua. Zice-mă, ce vrei tu? Ce vrei tu, poți uite să zici? Uite, hai că soara ta te-a salvat pe scaunel dacă știa poezia. Vrei să zic aria și poezia ta? O zice aria. O zice aria, sigur. Okay. Vrei să spui tu poezia în locul frățiorului tău? Eu Cezar. Da, da, te zici. Ipsi, bexi, spider, un octopus, pau. Aria, diploma e a ta. A greșit numele. Florea Aria Ioana trebuie aici. Poftim. Asta e a ta, Aria. Felicitări. Bravo. Ce faceți? Păpați? Ce păpați mă voi aici? Ce păpați? Așa, bravo, haide. Mami! Merge și mâncați frumos, ia da? Uite ce drăguț arată! Felicitări, pisule! Bravo! Felicitări, Aria, de fapt! Felicitări, Aria, ai terminat! Bravo! Tati! Diploma! Aria number one! A fost și el, mă, e mai... El e mai sofisticat, așa, ăsta e cuvântul sofisticat. Asta e, măcar, asta e bine când ai doi copii, pentru că măcar unul salvează onoarea familiei, e mai curajos, nu? Gata, serbarea, ești mai liniștit acum? Da. Bravo. Ia uite, vreau și Didi să fac o poză cu tine. Greu, greu, greu. Aria a rămas cu coroana pe cap. Am mâncat și prăjituri, acum ne ștergem pe mâini, foarte bune. Ia uite ce energie are acum, că s-a terminat serbarea. Deci nu știu, el e super emotiv, măi. Frate, deci când are o emoție de asta,
Ia uite-l acum. Ce? Ți-au plăcut? Da. Ia zi-l-o, mami, ești mai liniștit acum, gata? Ți-a revenit inima la loc? Da. Emoționatul lui mami. Aria, ai salvat serbarea, bravo. Numărul 1 pe glob. Ce ai? Doamne, deci Aria... Și Cezar e numărul 1 la tot ce e individual. E foarte individual, chestii de grup, nada. No, no, no good. No. Chestii individuale care să țină doar de el, number 1. Ce e activitate de grup, nada. Zero. Hai, mergem? Haideți. Hai, parchează. Sunt foarte mândru de el că am învățat să dea la pedale la karting. Pentru asta te felicit. Salut. Bravo. Hai cu mine, hai să luăm rucsacul din dulap. Fă-i pa la grădinița, tati. Dar grădinița nu s-a terminat, urmează grădinița de vară. Yes, yes, yes. Mergem să servim o pizza și să se joace pisache pentru că a terminat primul lui an de grădi. Un pic mai mult timid, nu a zis poezia, a stat lângă noi. Deci Cezar nu a vrut să participe la serbare, dar în schimb a participat surioara lui, care se va duce din toamnă la grădiniță. Deci Aria a salvat onoarea familiei, să zic așa. Aria e bombă, ce ai? Nota 10 plus. Bravo, copii! Bravo, Cezar, și tu, felicitări! Asta e, are emoții. Este încărcat de emoții și așa se manifestă el. Nu e singurul copil, așa că trebuie să îl înțelegem. Asta e. La anul va fi bombă. Nu, Cezar? La anul vei fi bombă, nu? Bravo, mami. Bine, tati. Dă-i coafică. Mese de mele, nu să mă punem pe bagaj cam apă. Hai să mergem. Ce zici, tati? Cum e acum după serbare? Că a scăpat de emoții. Ia-l copil, a? Da, mă, așa eram și eu. Eram mai rău. Eram odată la o onomastică și mama asta lângă mine, n-am auzit. De rușine n-am vrut să mănânc nici tort, a luat mama tort acasă. Deci cu tine seamănă. Da. Eu nu eram așa, eu eram zurli, cum e Aria. A fost asemene cu mine și după 20 de ani, vai. Vai, calule. Vai, calule, să vezi atunci timiditate, bă, calul. Da, hai, iau trecut emoțiile, este alt copil acum. Ați trecut de tensiunea cu grădinița, că nu mai trebuie să zică poezia, că trebuie să stea acolo drept, să se uite toată lumea la el. Acum e alt copil. E... El dacă s-ar putea numai cu mami, tati, cu Aria și cu Didica lui, atât. Didica, ce-mi supor. Bela, bela, pesa, pesa. Am ajuns la restaurant și la locul de joacă, bineînțeles. Ia uite pe Aria. Ce faci, Aria? La locul de joacă? Să te descalzi? Hai! Doamne, doamne! Ia a luat premiul la grădină, mă. Și am ajuns la pizza, la restaurant, la locul de joacă. Ușor, Aria, da? Topogană, da, ușor! Pizza time! A venit mâncarea! Mamă, mi-o foame, n-am mâncat nimic, aude pe muză! Îți gândești ție mâncarea! Ce faci, Aria? Colorezi? Ai? Mom? Bravo, mami! Da? Super, bravo! E lămâie, da, bravo! Ce e acolo, mă? Pietre? Bună, ce faceți? Adun pietricele. Ia arată-mi, ce pietricele ai adunat? Îmi arăți și mie, te rog. Le-ai vărsat acolo? Am înțeles, tu pui și verși? Mamă, câtă treabă ai! Mami, suntem doar noi! Suntem doar voi? Super distracție! Gata serbarea!
vedeți voi acasă că s-a făcut o beznă, asta până când s-a întunecat, a căsică, gata. Hai să luăm copiii de la joacă că greu îi dezlipim de acolo. Ce ai, că s-au jucat de toți banii, cum e vorba aia. Ia uite, ia uite, ia uite, ia uite. Pa, gata, pleacă și Didi. Pa. Pa, Didi. Pa, pa. Hai, pa, vă iubește Didi, pa. Și gata, am ajuns acasă, copiii sunt la baie. Da. Și noi ne băgăm la somn. Au avut ca calendar, frate. Mamă, Mauri, dați-mi face zor la grădiniță. Vai, a fost o zi foarte solicitantă din punct de vedere al răbdării. Dar asta este, a trecut și o să mai avem momente de astea. Și o să treacă. I-a băgat acum la baie, plin de nisip, să o jucă pe acolo. Mamă, mă, sunt murdari, erau negri, aveau șosetele negre, aveau șosetele negre. Trebuie să vă arăt o șosetă atât de lui Cezar. Deci asta e șoseta lui Cezar după ce a fost la, la locul de joacă. Pare mai scat de față, mașina e spălat. Ne schimbăm și noi și ne băgăm la somn. Ajung duși la somn. Cam ăsta a fost vlogul nostru. Mulțumim că v-ați uitat până la final, până și data viitoare. V-am sucat, băi!